Bună, Leu! Bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Pentru această etalare vom face jocul relației și aș vrea să te gândești la persoana iubită. Și noi iubirea avem pentru foarte multe persoane din viețile noastre. Ok, poate fi vorba despre partenerul tău de viață, în cazul în care ai un partener de viață, sau mama, tata, sau nu știu, oricine, ok? Pentru că am mai întâlnit și în comentarii cumva ideea aceasta că se face confuzie în acest sens. Într-adevăr, în genere, în etalările de tarot, reiese acea persoană pentru care tu ai acea energie vie, care se cheamă iubire pentru persoana respectivă. Dar poți să ai o astfel de energie și pentru un prieten, o prietenă. Hai să vedem o persoană pe care o apreciezi extrem de mult, ok? Și cu care tu ești în contact foarte mult. Hai să văd, bine, mă rog, în contact aici cu plus, cu minus, ok? Hai să vedem cine ești tu în această conexiune. Chakra inimii, chakra iubirii, chakra care are frecvența 505 pe scala emoțiilor, pe scala conștiinței, de fapt. Este și la baza pachetului văd chakra gâtului, nu știam cum să-i spun. Chakra gâtului, care, din câte mi-amintesc, are frecvența 350 sau 200, nu mai știu. Oricum este frecvența acceptării, a calmului, a liniștii, acel moment în care tu realizezi că ai un adevăr de transmis și îl transmiți cu calm, cu autenticitate, așa cum este el, nu neapărat originalitate, pentru că există și această diferență între originalitate și autenticitate. Dacă stăm bine să ne gândim, de-a lungul timpului și cu atâția oameni prin preajma noastră, noi nici nu avem originalitate. De fapt, originalitate presupune ca un fel de puzzle, așa, ca un fel de colaj în care preluăm, de fapt, inspirație dintr-o parte și din cealaltă. Hai să vedem. Deci, tu ai inima larg deschisă pentru această persoană și vreau să văd această persoană. Poate are vărsător pe harta natală, pentru că avem acest card Hope, speranță, înseamnă, și este cartea Steaua, cartea cu numărul 17, și avem înțelepciune. Cumva această persoană, da, poate are parte și de un anumit grad de popularitate și un anume statut respectabil și respectat în societate cu acest card Hierofantul. Aici sunt două arcane majore pe masă cu aceste două carduri la această persoană. Cred că această persoană te vede ca și cum ai fi steaua nordului pentru dânsa. Sau poate fi și reverso, pentru că tu poți să inversezi rolurile. Poate că are și un nivel înalt de popularitate, cumva cu această carte Steaua, sau astfel te vede și astfel poate fi. Deci avem de a face cu un leu care e într-o dinamică de acest gen. Hai să vedem acum tarotul ce are să transmită. Soarele este cartea ta. Tu trăiești în bucurie, trăiești în împlinire, din ce îmi dau seama, și știi să te bucuri alături de prietenii tăi, pentru că am văzut și 3-ul de cupe.
E și un anume grad de decepție în privința unei anumite reușite. E ca și cum oamenii din jurul tău, știi, acel moment în care cineva se ridică foarte rapid dintre cei din jurul său, cumva deprinde un anume grad de popularitate, reușește prin ceva anume și ceilalți încep să îl invidieze pentru acel lucru și asta, bineînțeles, aduce decepție. Mi-a adus aminte foarte mult de acest gen de situație, cărțile respective. Hai să vedem acum ce avem pentru leu. La baza pachetului avem regina de cupe, roata norocului și steaua din nou. Poate ai de a face cu un vărsător sau e vorba despre popularitatea ta, despre popularitatea acestei persoane, de ce nu? Da, poate fi și lucrul acesta necesită și o anumită decizie. Cineva are parte de foarte mult, este foarte mult în centrul atenției. Și văd această regină de cupe care pot să fii chiar tu sau cealaltă persoană, bineînțeles. Această regină de cupe e o persoană care știe să dea dovadă de iubire necondiționată chiar până la epuizare uneori și lucrul ăsta tinde să aducă un grad de codependență din partea ei. Cumva atunci când este în umbră, nu neapărat tot timpul, pentru că iubirea necondiționată transformă, ne transformă și e transformatoare și pentru relațiile pe care noi le avem. Avem 3 de monede, 4 de bâte, cavalerul de cupe, temperanța, împăratul, 10 de monede, 7 de cupe, judecata și în viitorul posibil sau tendința în care lucrurile se îndreaptă, tendința naturală a lucrurilor este acest 7 de monede. Scuze. Hai să vedem. Cineva are parte de anumite conștientizări și într-un fel e prezentă această idee și în acest card steaua. Exista această ofertă de dragoste din partea ta pentru această persoană. Acum, acest împărat vreau să îl clarific pentru că într-adevăr te poate reprezenta pe tine, persoana din sufletul acestei persoane, sau poate reprezenta o latură a acestei persoane, o latură mai controlatoare, mai dominatoare, mai doritoare așa să iasă lucrurile doar cum își dorește ea. Poți să ai de a face cu un berbec, taur, leu, un alt leu. De ce 3 de monede în gândurile tale? Tu cred că îți dorești colaborarea aici și dintr-un anume motiv sau altul. Eu am... Nu, mi se transmite să o iau astfel. În poziția sa inversă această carte și văd și 9 de bâte. Cumva 9 de cupe invers. Există un fel de dezamăgire aici. Tu probabil ți-ai dorit colaborare, îți dorești colaborare în gândurile tale, asta văd. Dar există și un soi de dezamăgire, un lucru care provoacă granițele fiecăruia, provoacă fiecare persoană, de fapt, nu doar granițele. De ce temperanța în gândurile sale, în gândurile acestei persoane? Șapte de cupe. Poate există opțiuni de partea acestei persoane. Da, nevoia de a lua o anumită decizie între 2 căi pe care le poate urma sau chiar mai multe uși care se deschid în fața acestei persoane.
Avem energia unui săgetător, poate fi și un săgetător, nu neapărat, însă doiul de monede, 7 de cupe, anunță faptul că această persoană e necesar să ia o anumită decizie și așteaptă timpul potrivit cumva pentru acest lucru. 4 de bâte este în sentimentele tale. E cartea căsniciei, e cartea sentimentului aceluia de acasă. Și am văzut, tu iubești această persoană. În cine ești tu? Tu ai inima larg deschisă. Până la urmă, leul guvernează și inima dintre organele noastre. De ce? 2 de monede. Și 10 de monede. Mai dă-mi o carte. De ce 4 de bâte și 2 de monede în sentimentele tale? Ce simți tu cu adevărat pentru această persoană? Da, aici această persoană te-a dezamăgit cu ceva și lucrul ăsta te-a făcut pe tine să îți alegi independența, din ce văd eu. Posibil să existe totuși o energie de trio și atenție în acest caz, pentru că aceste relații de trio, dacă e vorba de ceva romantic, aduc foarte multă suferință. Acum tu alegi cum simți tu că e pentru sufletul tău și e menit pentru tine. Cum îți dorești tu cel mai mult. Însă eu îți spun că aduc foarte multă suferință. De ce împăratul? Împăratul în sentimentele acestei persoane. Eremitul. Da, eu văd o doză de control aici. O persoană care nu se deschide întru totul, deși are sentimente. Văd regele de cupe aici. Eremitul reprezintă iarăși și zodia Fecioară, dar reprezintă o persoană retrasă. O persoană care s-a retras în peștera sa pentru că a fost nevoită, a fost îndrumată cumva de către univers pentru a soluționa problemele pe care această persoană sau cu care această persoană se tot confrunta. Împăratul și eremitul. Hai să mai văd o dată aici. Dar cu acel rege de cupe de la baza pachetului are sentimente de iubire. Ce simte cu adevărat pentru tine? 8 de cupe. 8 de monede, scuze. Și 4 de bâte. Posibil să existe un angajament serios, o căsnicie aici între tine și această persoană sau undeva pe la mijloc, pentru că tot pomenisem de energii de trio. Deși în afară de acest 3 de monede eu nu mai văd altceva și 7 de cupe, da. Da, și 7 de cupe. Posibil această persoană să fie un șef, un superior, o persoană cu un rang înalt și în același timp, chiar dacă are aceste sentimente pentru tine, se retrage și se preocupă mai mult de munca sa și asta pentru a uita de aceste sentimente. Cavalerul de cupe este în acțiunile tale, felul în care tu acționezi și avem și soarele. Soarele a ieșit a doua oară în această etalare. Tu dai dovadă de foarte multă compasiune, bineînțeles, dar și de multă empatie și în același timp ești foarte curtenitor, foarte curtenitoare, foarte deschisă. Aduci bucurie la masa acestei conexiuni și cu acest soare aduci și jovialitate și vitalitate și copilărie în această conexiune. Elementul acesta jucăuș îl văd cu acest soare. De ce 10 de monede?
în acțiunile acestei persoane. De ce acest 10 de monede? Regina de monede. Poate ai de a face și cu un semn de pământ și 3-ul de monede. Cu acest 10 de monede dă dovadă de angajament față de tine și regina de monede iarăși este o persoană loială, o persoană care e dispusă să investească cât mai mult pentru ca acea conexiune să funcționeze. Nurturing se spune în engleză, foarte hrănitoare, foarte iubitoare. E o diferență, într-adevăr, între regina de cupe și regina de monede, dar în același timp există și asemănări. Dacă regina de cupe este intuitivă și extrem de empatică, regina aceasta de monede, în planul acesta 3D, dă dovadă de loialitate, de devoțiune, de... Mai dăm o carte aici. Cavalerul de spade și cavalerul de bâte. Va acționa și va veni cu comunicare înspre tine, să știi, cu acest cavaler de spade și cavalerul de bâte. Posibil să fii tu, în același timp, acești doi cavaleri îmi vorbesc mie despre faptul că nu există neapărat diferențe între gradul de maturitate dintre tine și poate că sunteți cam la aceeași vârstă, deși împăratul aici anunță o persoană în vârstă, sau nu neapărat în vârstă, dar cred că uneori, da, poate fi un bunic, un tată înaintat în vârstă. De ce 7 de cupe? De ce 7 de cupe? Pajul de spade și 8 de cupe. Dacă există o distanță între voi, nu știu, cred că aici s-a întâmplat ceva, pentru că avem acest card judecata în provocare. Fie tu ai aflat ceva despre această persoană și lucrul acesta te-a dezamăgit. Oricum ar fi această persoană, dacă tu ai aflat ceva despre această persoană și lucrul acesta te-a dezamăgit, această persoană te urmărește. 7 de cupe nu este neapărat cartea opțiunilor aici, cât mai ales faptul că îți vizionează profilurile de social media, te urmărește. Și de ce judecata? De ce judecata? 3 de bâte. Și magicianul. Poate că ai aflat anumite lucruri ce poate presupun chiar manipulare și lucrul acesta te-a făcut să întorci spatele, pentru că la tine am văzut că ți-ai ales independența, deși eu văd încă faptul că tu ai sentimente pentru această persoană. Și leul expansiv cum este, cu inima, poate să dea dovadă de sentimente și trebuie să recunoaștem și faptul că noi, până la urmă, nu știu, eu nu cred că suntem meniți să cunoaștem o singură persoană, să rămânem doar cu acea persoană, nu cred că aparținem unei singure persoane. De fapt, noi nici nu aparținem persoanelor din jurul nostru, noi suntem noi. Și da, ne lipim cu sufletul de alte persoane și leul e capabil să iubească mult. Și poate chiar și multe persoane. Și nu e un lucru rău și nici de judecat. De ce 7 de monede? Doar că această persoană te-a dezamăgit cu ceva și lucrul acesta te-a făcut să îți alegi independența. De ce 7 de monede? În tendința naturală a lucrurilor, înspre care lucrurile se îndreaptă. 7 de monede acum poate să vorbească și despre o pauză,
dar poate să vorbească și despre a investi și vreau să văd clarificarea. Poate să vorbească despre a investi, doar că au venit foarte multe cărți și nu vreau să le primesc pe toate. O carte, te rog, Spirit, să mă ajuți cu o clarificare pentru acest 7 de monede. Îndrăgostiți, e vorba despre a investi. Și 6 de monede, reciprocitate, ajutor din partea ta sau din partea acestei persoane, dar generozitate, iarăși, deschidere. Ce urmează între tine și această persoană? Intimitate cu 6 de bâte, intimitate, sigur că da. Văd și un cavaler de monede, poate ai de a face cu un taur sau o fecioară sau un capricorn. Hai să vedem sfatul pentru leu. Care este sfatul pentru leu? Sfatul pentru leu în această situație. După cum văd lucrurile, eu văd că această dezamăgire pe care tu ai trăit-o aici se va îndrepta cumva, se va repara, se va vindeca. Regina de monede. Poate ai de a face cu o regină de monede, am văzut-o și aici. Este cartea soției, este cartea persoanei aceleia devotate, loiale, o mamă muncitoare. De ce regina de monede în sfatul pentru tine? Și 4 de bâte, să alegi căsnicia, dacă ești căsătorită, mai ales dacă ești căsătorită, asta văd. Și de asemenea, în sfatul pentru tine, pentru cei care nu sunteți căsătoriți, să alegeți acest lucru, deci de a vă așeza la locul vostru, la casa voastră. În același timp, sfatul pentru voi este acela e acela de statornicie. Așa simt să spun aici. Uite, împăratul și 10 de spade. Ok, cam atât. Mai voiam să extrag și un mesaj din partea acestui oracol în ceea ce privește zodia leu. Ce mesaj avem pentru zodia leu? Judgment, judecată. Și avem aici judecata. Eu înțeleg faptul că fiecare are calea sa unică și provocările sale. Încercam să corelez și curaj. Curajul este specific leului. Încercam să corelez acum cu această citire, acest card, judecata. E ca și cum tu ai aflat anumite lucruri. Și poate e necesar să și ierți ceva ce te-a dezamăgit, poate ai aflat despre această persoană, însă sfatul e acela de statornicie pentru tine. Ok, dragilor, cam atât pentru această citire. Dacă rezonează cu voi, nu uitați să vă abonați canalului, să mai treceți pe aici, să-mi lăsați o apreciere și un feedback al vostru. Eu vă mulțumesc și toate bune!